Așa. Du-te de aici. Du-te de aici. Ei, bună, oameni buni! În această parte a clipului vă arăt cum altuiesc, dar puțin diferit. Am tăiat niște ramuri din prun și acum o să altuiesc pe corcoduș. Prunul de obicei se altuiește pe corcoduș. Îndepărtez coaja ca să nu facă boșni dăunători înăuntru. Aici nu știu ce am făcut, dar nu am reușit să introduc înăuntru altoiul și mi s-a oprit camera și nu am mai putut continua video. Dar am în această altă parte, aici, vă arăt cum fac de la A la Z. Altoiul e tot prun și portaltoiul e tot corcoduș. Dar e puțin mai slăbuț, portaltoiul e de preferabil să fie un pic mai gros. Am probat prima dată să văd dacă merge, intră foarte bine și acum, după cum vedeți, o să pun cremă de gălbenele. Cremă de gălbenele făcută cu vazelină. Din punctul meu de vedere e un cicatrizant care ajută mult mai bine decât nimic. Și nu lasă să se usuce foarte repede rănile provocate. Și așa arată la final. Am mari speranțe că se prinde mult mai repede așa decât celelalte variante care le-am practicat anii trecuți.
Și să vă mai spun ceva, nu sunt expert deloc, sunt amator de amator. Nu prea știu, nu știu să vă dau alte indicații decât ceea ce fac eu aici și greșelile care le fac. Mai multe fac greșeli decât reușite. Încă nu știu ce rată de prindere o să am la acest stil de altui, dar sper să fie mare pentru că mi-e cel mai ușor așa. Pot să altuiesc, cred că, câteva sute de arbori într-o zi. Aici n-am mai arătat că am pus cremă de gălbenele, dar pun la fiecare. De obicei iau crema de gălbenele lângă mine și tot timpul pun. Nu intră tot timpul perfect, nu zgăurile tot timpul exacte ca să intre, dar în general e ok. Cu cât intră mai forțat, da, să intre, e ok. Hei, nu uitați să-mi dați un like dacă v-a plăcut, subscribe dacă nu v-ați abonat deja și toate cele bune.